Hello guys, I'm gonna do a fast video of random box Air 4 A1. Așa te-ai echipat. În 5. Să-i bani. Nu era așa în Da. Miroase. N-a scos. Hai. Miroase la școală de foarte. O, Nic la primele 5 cutei. Stai alea. Dă-mă și aud. Am văzut starea că aș mai dur mă spală. Ion! Dinainte trompat, nu știu ce să întâmplă. Și spui, acum stai ce? Nu stai repozant, nu știu. Stava atento proprio. Îi bate, am cheltuit mai mult de 1000 de credituri și nu ne-a chitat nimic. Nu știu ce să plângi ăla, nu știu ce. Du-te de aici, deci nu trebuie să spui așa de asta. Radu, nu te pauză. Hai! Dar nu te abia oricai să rost că îți vine pe ore. Nu! Gata, nu. Gata, mai mult jumătate de-am văzut. Radu, tu ești. Dă-le că greu, mă. What the fuck, băi? Da, te dai mă. Da. Nu știu, încearcă, strict, două. Și ceva nou. Da. 3. Hai. Hai că încep și dau și eu. Da! Hai la 3. Da! Ai văzut cum da știa de la. Turbo.